oameni buni și bine v-am găsit! Hi, my dear friends! Astăzi vom găti. Ok, nu sunt chiar o bucătăreasă. Prefer să sparg lemne în loc să gătesc. Na. Azi vă voi arăta cum gătesc eu ciorba de roșii, dar nu ciorba aceea pe care o face mama ta, mama mea, soția ta. Este un alt fel de... se gătește în alt stil. Haideți să vorbim, să vă arăt ingredientele de care aveți nevoie pentru 4 porții. Deci avem nevoie de un morcov, o ceapă, 4 roșii, 4 ouă, pentru că fiecare porție trebuie să aibă un ou, nu? Fidea, o linguriță cu semințe de ardei iute, un cub cu aromă de pui, pătrunjel și sare. Aici avem cratița cu puțin ulei, da? Nu prea mult, cu puțin ulei. Haideți să pregătim ingredientele. Deci am spălat roșiile, acum o să curățăm morcovul de coaje, da? Grație acestui instrument totul se face foarte repede. O luăm o curățare. Una din pisicuțele mele este aici și sper să nu sară, că e cam o praznică și uneori sare mai bine să păstreze un pic. Este chiar aici. Chiar aici. Așa, tem și ceapa. Acesta este momentul care mie îmi place cel mai mult. Vedeți o lăbuță? O curățăm. V-am spus momentul care mie îmi place cel mai mult. Și ca să nu fie prea iute pentru ochi, o spălăm puțin cu apă rece. Știți, se mai duce iuțela. Și acum o vom tăia, așa, știți, așa iurea. Așa cum ne trece până cap o vom tăia. Știți de ce? Pentru că am o cutia magică, și cu această cutie nu vom merge. Ochii mei nu o să mă doară. Punem aici totul. Să știți că dacă sunteți îndemânați, într-o jumătate de oră ciorba este gata. La mine eu nu prea mea. Ia să vedeți cum fac. Asta îmi place cel mai mult. Este super! Verificăm. Wow! So later. Aprindem focul. Nu ești că aici cuptorul. O să pun chiar la 9 ca să se încidă uleiul repede. Așa. Și punem ceapa. Am un musafir. Hei, dă-te jos.
tăiem tot așa morcovul în bucățele mititele. Aoleu! Pentru că morcovul este mai rigid, prefer să-l tai în bucățele mai mici. Tot așa aiurea. Și le punem aici. Piscuța mea este chiar acolo, cred că nu reușiți să o vedeți. Capacul. Și începem iar să ne jucăm. Îmi place să fac asta. Gata de ajuns. Vedeți? Foarte mic. Și de asemenea îl punem, morcovul îl adăugăm peste ceapă. Și acum lăsăm focul mititel. Știți de ce? Știți de ce? Pentru că o să trebuiască să tai și roșiile și nu doresc ca ceapa mea să se ardă. Nu? Gata. Am o lacrimă. Ceapa asta e așa... Haideți să vedem acum cum vom tăia roșiile. Nu trebuie să le decojim. Poți să pleci de aici? Spune bună cel puțin la prietenii mei. Scoatem cotorul. Da? Ușor. Stai cu minte să nu scadă păr. Și ia uitați, în cubulețe mititele. Haideți să vă arăt. Așa, cubulețe. Aoleo, se pare că abia acum ceapa mi atacă ochii. Deja mi-a apărut lacrima lui Ovidiu. Am un asistent. Îl vedeți unde este? Se pare că el nu este afectat de ceapă. Aoleo, camera mea. Continuăm tăierea roșilor.
mai repede. Ne stecăm între timp în ceapă. Îi spunem pisicii să stea cu minte. Stați că o să trag astea mai așa, să vedeți. Să vedeți ce asistent am, dacă va veni mai aproape. Bine, sunt atentă să nu cadă păr de pisică, vă dați seama. Nu las pe aici prin preajmă, dar se pare că vrea și ea să fie filmată. Repede, repede ne grăbim că se arde ceapa. Deci totul e... Ei, ce cauți acolo? Ce cauți acolo? A văzut cubul și pentru că are o culoare frumoasă, s-a gândit să mi-l fure. Pisicuța mea se pare că nu vrea să mă lase să tai roșiile. Este foarte curioasă să verifice ouăle. Ok, o las deoarece au coaje și nu o să se întâmple nimic. Nu o să cadă păr. Oricum nu ne părlește, să știți. Deci, după cum vedeți, gătesc în timp real. Nu opresc camera. Mai mestecăm în ceapă. Nu vrem să se ardă, nu? Am spus mai devreme că prefer să tai lemne în loc să gătesc. Da, este adevărat. Locuiesc acasă și am o centrală pe gaz, bineînțeles, dar am păstrat și o sobă într-o cameră și îmi place să fac focul. Asta mi-amintește de vremea când eram copil și eu și fratele meu mergeam la bunica și făcea așa o căldură că stăteam în maieu și ne plăcea și ne jucam și afară era zăpada de 1 metru și foarte, foarte frig. Și câteodată câteodată ne cocea și dovleac în în cuptorul de la sobă. Ce vremuri! Era frumos. Și am păstrat soba, da. Și uneori trebuie să sparg lemnele care sunt mai mari, știți? Ce ziceți că am făcut odată? Aveam o bucată de lemn plină de noduri. Nu intra în sobă, era prea mare. Și m-am chinuit să-l sparg. Și m-am chinuit, și m-am chinuit. Și nu reușeam. Și așa m-am enervat și am zis, ce mă, e o bucată de lemn, e mai strong în caracter ca mine? Și mi-am luat așa avânt și când i-am dat una din slăvile cerului, ce să vă mai spun, când i-am dat una, tot așa, din slăvile cerului, și lemnul mi-a sărit în ochi. Era vara, că sparg lemnele vara, nu le sparg, știți cum e? Românul își face sanie vara și așa făceam și eu, îmi făceam treaba vara. Am căzut pe spate. Cu lovitura aia ce mai am căzut pe spate. Am văzut în negru, în fața ochilor, avioane, stele verzi, stele albastre, bomba de la Hiroshima și cred că n-am stat prea mult acolo, că n-am leșinat, eram conștientă totuși, dar mă gândeam dacă sunt în rai. Fimea țopăia în curte și ea, ca Ezi. La un moment dat m-a văzut că eram pe jos și a venit la mine, mami, ce s-a întâmplat? În fine, m-am desmeticit. Nu pot să vă spun sau nu știu dacă trebuie să vă mai spun că foarte repede ochiul meu s-a învinețit și s-a umflat așa un pic. Dar avea o culoare mov și așa mie-mi place culoarea mov, deci la fix. Nu mai trebuia să-mi pun machiaj decât la celălalt ochi. La ăsta m-am lovit. Acum, a doua zi m-am dus să iau pâine. Avem un magazin la colțul străzii și acolo vinde o prietenă a mea. M-am dus să iau pâine, am intrat,
în magazin, mă vede tipa, aolă, fată, ce-i cu tine? I-am zis și eu, aolă, fată, ce să fie cu mine, ce-l vezi? M-am machiat, mov. Știi că îmi place mov și na. Machiaj permanent. Fată, cine te-a bătut, ce s-a întâmplat cu tine? Că, na, râs ca la naiba. Și i-am zis, fată, uite, spărgeam lemne prin curte acolo și mi-a sărit un lemn. Nu e o scuză, e chiar adevărul, știi? Mi-a sărit un lemn și mi s-a umflat ochiul. Asta, săraca, în fine, m-a fopătimit ea acolo. Flori o cheamă. Zice, fii și tu acum atentă că, na, uite, puteai să scoți ochiul și cine știe ce tragedie se mai întâmplă. Da, fată, sunt atent. Am plecat. A doua zi m-am dus să iau pâine. Iar, ce ziceți? Florea mea, oameni buni, cu ochiul vână. Asta e măritată. Dar bărbatul, na, nu e violent, că nu se mai poartă. Se purta pe vremea lui Ceaușescu. Violența în familie. Acum oamenii s-au mai emancipat. Acum divorțează direct. Dar ea să înțelege bine cu bărbatul, n-are treabă. M-a luat de la ușă. Fată, fie negri să fii. S-a luat de la tine, știi? Uite-te și tu ce-am pățit. Ce-ai pățit, fată? M-am urcat să aranjez niște conserve pe aici, pe raft, și când mi-a căzut o conservă, acum sunt și eu machiată ca tine. Îmi zice, fată, nu mai veni pe aici să iei pâine, că tu ești nebună și nebunia ta să ia. Trimite-o pofita să ia pâine. Și așa s-a întâmplat cu lemnele. Punem roșiile și acum, fără apă, fără nimic, da? Avem decât ceapa și morcovul lacălit și roșiile. Și acum o să lăsăm cu capacul și focul o să-l pun la 4. Asta înseamnă nu maxim, deci are 9 trepte. Pentru cei care aveți aragaz pe gaz, are 9 trepte, deci l-am pus la jumătate. Da. Și lăsăm așa. Să fiască. Și între timp să fiarbă, să se prăjească. Mai veniți și mai verificați din când în când, că știți, na, se poate arde, depinde cum ați pus focul. Vedeți și voi, reglați, mai mic, mai mare, mai, na, cum vă grăbiți. Dacă vă grăbiți, dați mai tare și să facem mai repede, că tot aia e. Între timp, cred că vreo 10 minute, un sfert de oră. La foc, nu tare. La foc potrivit. Între timp, puteți să vă duceți, să intrați pe Facebook, Instagram, ce mai? Să jucați un pic ceva sau să priviți TV. Haideți că ne vedem imediat. Oameni buni, am revenit. Acum luăm semințele de arte iute. Este o ciorbă de roșii, o ciorbă picantă de roșii. Da? Și le punem aici. Mestecăm un pic. Da? Mă tot uit după pisicuța mea, că nu vreau să-mi distrugă pe aici prin bucătărie. Punem în continuare capacul. Punem aragazul la 6. Și lăsăm în continuare să se călească roșiile cu ceapa și cu morcovul. După cum vedeți, se și călesc, dar sunt și înăbușite. De aceea nu va trebui să fierbem prea mult când adăugăm apa. Nu va trebui să fierbem prea mult, pentru că ele sunt deja fierte. Am revenit.
Punem focul mare, maxim, da? Și adăugăm apă. Apă cam 5 căni. Ne dăm seama după grosime, știți? Ok, știu, am pus 4, dacă ați numărat, dar eu am pus una înainte să aprind, pentru că era zgomotul prea tare și vreau să înțelegeți ce spun. Așa, lăsăm să fiarbă. Punem cubul. Arată bine și miroase bine. Secretul acestei ciorbe este că roșiile nu sunt fierte, cum normal facem noi ciorba de roșii, ci sunt prăjite, călite, năbușite. Pisicuța mea este pe lângă mine, se tot învârte și mi-e teamă să nu-mi demoleze aparatul de filmat. Haideți să vă spun între timp, nu trebuie să puneți prea multă fidea. Ăsta este de ajuns, pentru că ingredientul vedetă este roșia. Și să știți că este picantă, este o ciorbă picantă și este atât de bună. Vă spun că am mai gătit-o și îmi place foarte mult, foarte mult. O lăsăm să fiarbă, să dea în clocot, o dată de 2 ori. Ok, ciorba mea a fiert. Haideți să vedem cum spargem ouăle. Stai să pun lingura. Stai cu minte. Deci le spargem ușor, frumos, elegant, cu talent. Le punem în locuri diferite, că nu vrem să se lipească între ele. V-am spus, pun 4 ouă pentru că fac 4 porții. Faceți mai multe porții, puneți și voi mai multe ouă, n-a să aibă fiecare câte un ou în farfurie. Ce faci cu lăbuța ta? Vrei să te arzi? Da, mi-a mișcat și camera. Acum punem și fideaua. O să urmăm un pic. Îmi pare rău că nu puteți să o vedeți, pisicuța mea este chiar aici. Este atât de curioasă că un copilaj se întinde să ajungă să vadă ea ce se întâmplă. Și potrivim gustul cu sare. Vedeți că nu trebuie să puneți prea multă sare pentru că deja cubul conține sare, da? Puneți și voi după gust cum vă place vouă. Mestecăm ușor ca să nu formăm ouălelele. Și o lăsăm să fiarbă și între timp vă arăt pisica. Uite pisica! De fapt este pisoiașul. Nu vreau să stau chiar aproape de cratiță ca să nu cadă fir de păr. Ia uitați-l ce nebun e, uitați-l. Nu vrea să stea în brațe, e nebun. Gata, lăsăm jos. Și ne ducem să ne spălăm pe mâini. Ciorbica mea este gata. O să-i pun, oprim focul. Și o să-i pun acum pătrunjel. Și este gata.
bine. Și miroase bine. O să pun într-un castronel mititel pentru că vreau să se răcească repede. Haideți să vedem. Un ou, pun și un ou. Să știți că este picantă, foarte picantă. Deci, dacă nu aveți semințe uscate de ardei iute, puteți să puneți boia și puteți să puneți după gustul vostru. Mai picant, mai puțin picant. Aoleu, deja mă arde castronul. Nu mai pot să-l țin. Sper să dau ceva mai încolo. Să-i pun capacul pentru că poate pistoiul meu este curios. Și haideți să vă arăt cum este ciorbica. Ciorbica arată așa. Vedeți, are un ou. Știu că nu sunt cea mai bună bucătăreasă. Nici nu am pasiunea asta. Dar sper să apreciați, sper să încercați, pentru că nu este o rețetă grea. Se face foarte repede și este o supă foarte sănătoasă și sper să ne auzim cu bine la un nou filmuleț sau poate la o nouă rețetă. Și nu mă pune să vă gătesc prăjituri, că nu o să vedeți asta în viața voastră. Nu. Eu nu gătesc prăjituri. Eu le cumpăr. Sau le iau făcute de-a gata, de la mama, de la sora mea. Să ne întâlnim cu bine. Bye! Hei! Și poftă bună! Și dați un like! Că doar am gătit pentru voi. Nu?